Azi vă invit la un escalop de pui, felit de piept de pui fraged în sos savuros de smântână cu ciuperci. Delicios și gata în mai puțin de o oră. Să începem! Pentru această rețetă am folosit piept de pui pe care l-am feliat pe lung în bucăți de circa 1 cm, nu mai groase de 2 cm, cam 2-3 bucăți pe porție. Am sărat carnea și am pipărat-o, apoi am tăvălit fiecare bucată prin făină, atât pe o parte cât și pe cealaltă, scuturând ușor excesul. Am pus pe foc o tigaie încăpătoare puțin mai adâncă și am încins în ea 2-3 linguri de ulei. Când uleiul e fierbinte de sfârie, am pus pe rând bucățile de pui înfăinate în tigaie și le-am prăjit la foc iute câte 1-2 minute pe fiecare parte. În această fază trebuie să fim atenți să menținem uleiul fierbinte, fără însă a se arde. Bucățile de pui nu trebuie să fie înghesuite, altfel se vor găti în suc propriu în loc să se gătească în ulei. De îndată ce am terminat de prăjit toate bucățile de carne, le-am scos într-o farfurie și le-am pus deoparte. În aceeași tigaie în care am gătit puiul și în același ulei, turnăm imediat un pahar de vin alb demisec. Dăm focul mai tare cât alcoolul se evaporă. Cu o lingură de lemn am răzuit bine baza tigăii pentru a desprinde resturile de carne. Procedeul se numește deglasare și e cea mai bună metodă de a obține un sos gustos. Asta pentru că acum recuperăm toate savorile latente pe care altfel le-am pierde prin aruncare. Dar dacă însă din neatenție sau din neștiință ați ars uleiul sau carnea în tigaie, mai bine renunțați la acest pas și folosiți o altă tigaie, pentru că sosul format va mirosi a ars. Când vinul s-a evaporat în mare parte, am adăugat puțin unt și ciupercile curățate și tăiate în sferturi. Am sotat ciupercile la foc iute până când scad și se rumenesc ușor. Toată faza va dura circa 5 minute, timp în care vom amesteca des și vom supraveghea focul potrivit flacăra, în așa fel încât ciupercile să se gătească constant, dar să nu se ardă. Când ciupercile s-au înmuiat, adăugăm ceapa tăiată mărunt, mai călim pe foc potrivit încă 5 minute, timp în care stăm cu ochii pe tigaie și amestecăm des. Gata, ceapa s-a înmuiat, adaug și 3-4 căței de usturoi tocat, mai călim 1 minut să se libereze aroma, după care adăugăm și 200 de ml de smântână grasă și amestecăm. Este foarte important să folosim smântâna naturală cât mai grasă, din aceea peste 30% grăsime care se folosește când facem frișcă. Am încălzit smântâna până la punctul de fierbere, iar când dă în clocot am dat focul încet. E momentul să adaug una câte una bucățile de pui în sos și am mai lăsat să se gătească încă 1-2 minute. Am potrivit la gust cu sare și piper proaspăt măcinat și am luat de pe foc. Am adăugat pătrunjel verde tocat mărunt și am ras fin și o căpățână de usturoi. Și acum micul secret care face mare diferență. Zeama de liber taie din grăsimea smântânii și îi dă un gust fresh. Puteți pune peste întregul escalop, eu prefer să las să-și pună fiecare zeamă după gust în farfurie. Escalopul nostru merge de minune cu paste, orez sau cartofi, dar și cu o salată simplă. E delicios și e gata în mai puțin de o oră. Iar dacă vă place acest escalop de pui, poate încercați și rețeta de escalop de vițel în sos de roșii. Vă las linkul la rețeta video în comentarii. Mor de poftă, dar nu trec la masă până nu vă invit să dați like și share dacă v-a plăcut rețeta. Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a primi noutățile. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!